Salutare tuturor! Sunt Elena de la Engleza pentru examene și astăzi doresc să vă aduc în atenție un cuvânt care mi-a fost sugerat. Îți mulțumesc frumos, Ioana, pentru sugestie. Și acest cuvânt este enmesh. Pentru început aș dori să discutăm despre partea de vorbire pe care o reprezintă acest cuvânt și ce implică aceasta. Enmesh este un verb, după ce îmi dau seama, după prefixul en, pe care l-am și subliniat aici. Acest prefix, adăugat unei alte părți de vorbire, precum un substantiv sau un adjectiv, dă naștere unui verb. Așadar, dacă am lua adjectivul rich, ce înseamnă bogat, și am atașa prefixul en, am obține verbul enrich, care înseamnă a îmbogăți. Iar dacă am lua substantivul danger și am atașa prefixul en, am obține verbul in danger, care înseamnă a pune în pericol. Așadar, enmesh, fiind un verb, pornește de la substantivul mesh. Și pentru a ne da seama de sensul acestuia, de sensul verbului, ar trebui să știm sensul substantivului. Ce înseamnă mesh? Dacă ar fi să ne uităm în dicționar, am vedea că mesh este un tip de țesătură cu ochi mari, o plasă. Și atunci verbul enmesh ar putea însemna acțiunea de a fi prins într-o plasă, a fi prins într-o situație neplăcută sau o situație dificilă, fără scăpare. De regulă ne referim la situații de genul abuzul de droguri sau anturaj din care ți este foarte greu să ieși. De exemplu, somebody is enmeshed in drug abuse or in petty crime. Să vă puteți gândi la orice altă situație dificilă sau neplăcută. Ideea este că acest verb enmesh de regulă se va folosi la diateza pasivă. Somebody is enmeshed in a dangerous activity. Pe de altă parte, cuvântul enmesh mai poate fi utilizat și cu alt sens. De această dată vorbim despre domeniul psihologiei și acesta este și sensul pe care mi l-a sugerat Ioana. Enmesh, împreună cu forma lui de substantiv enmeshment, de această dată, denumește o relație în care este prinsă o persoană, o relație foarte strânsă cu o altă persoană în mod evident, la nivel patologic, aș zice eu, aș completa, în care respectiva persoană renunță la propriile sale nevoi, la propria sa viață, teoretic, a-și trăi propria sa viață și trăiește prin viața celuilalt, se axează pe nevoile și pe dorințele celuilalt. Este un tip de atașament anxios, nesigur, pe care îl denumește acest cuvânt enmesh sau enmeshment. Așadar, chiar dacă putem beneficia de mai multe înțelesuri ale cuvântului enmesh, oricum acestea se bazează și sunt strâns legate de sensul de bază a substantivului mesh. Așadar, vă las să meditați la acest cuvânt, să îl exersați, să vă străduiți să-i găsiți exemple proprii în care să îl folosiți și să-mi transmiteți alte cuvinte, alte sugestii care ar putea deveni discuții interesante în episoadele ulterioare. Vă mulțumesc foarte frumos și nu uitați că întotdeauna vă îndemn să exersați pentru că practice makes progress. So stay safe, stay focused, stay tuned.